Salut, eu sunt Gamer. Astăzi e primul meu videoclip. Și ca primul meu videoclip vreau să vă învăț cum să vă puneți ce nume din ăla și nume șmecher, cum ar fi de alea cu nu știu, cu simboluri sau chestii. Și da. Păi e simplu. Intrați în magazin. Deci să începem. Intrați în magazin Play. Da? Și scrieți nickname for nickname for Free Fire. Bun. Aici vă arată mai multe, cam așa. Voi dați pe ăsta, nickname center for Free Fire. Dați install. Ok, da, să vedem ce mai pe aici. Și ca să puteți să mai faceți mai multe din alea, gen mai multe simboluri, dați-mi vale și cred că asta e. Nu, asta. Asta e. Uitați. Bun. Să instalați aplicația asta. Dați în ea pur și simplu. Ok. După aia. Bun. Și scrieți ce nume vreți voi să vă puneți. Eu o să spun Antonio. Bun. Și aici vă arată gen diferite nume. Cum ar putea să meargă pe Free Fire. Gen toate numerele de aici merge. Numele. Aici că le vreau pe... Nu știu ce așa, vreau să-mi schimb numele care mi-e fain. Ăsta. Îi dau cop. Și dau close apoi. Apoi ieșiți din aplicație și nu știu. Bătui în Free Fire și dau să mă duc aici Messenger și gen... Mă duc aici la prietenul meu Daniel. Și îl copiați. Și asta e. Bun. Acum, nu știu dacă să instalăm și aplicația aia. Stai să vedem. De magazin Play aici. Bun. Asta e. Dar nu o să mă instalez acum, nu știu ce să zic. Doi ce să instalat, aproape să instalat. Apoi Disap voice for create professional nickname is cool with so much fun. Uite aici că această aplicație este făcută pentru profesional, adică gen pentru profesionist, nume sau ceva în stilul ăsta. Nume is foarte cool, gen foarte fain și cu multe fonturi. Bun. Să instalați și aplicația asta, îi dați open. Se încarcă. Bun. Și asta e aplicația, nu știu ce să zic. Da. Și aici create symbols, să vă creați simboluri. Așa, să vă puneți emote-uri, numere, test, chestii, o să dăm mai și creați symbols. Și aici dați în vale și vă alegeți ce simbol vreți voi.
Frate, să zicem... Nu, ăsta, nu, frate, te rog eu. Nu, Doamne, mă enervează rău. Și, da, data aici create simbol, scuzați. Mai și încurc pentru că am filmat acest videoclip de 10.000 de ori. Asta cred că prima dată trebuie să-mi pun aici numele. Antonio. Bun. Și acum să ne creăm noi un simbol. Bun. Paste on left of content. Bun, acum mai dau aici. Nu mă, frate, bă, de ce am făcut asta? Stați puțin că m-am încurcat, bun, gata. Și acum și ăsta și aici, te rog. Da? Acum să mai găsim noi alte simboluri. Bun. Bă, ce simbol să mai pun eu, mă? Uite, asta e fain. Da, bam. Bă, uite ce fain arată numele meu, bă. Uitați la aici sus. Și cam așa se face. Uitați aici numele. Păi puteți mai contați diferite nume general, așa. Păi cam atât a fost acest episod. Dacă vă plac, nu uitați să dați un like și un share și un subscribe, să faceți și noi peste măcar 5 like-uri și 10 abonați, că la 10 abonați vine următorul videoclip. Eu am fost Gamer. Pop!